Hei, rămâneți și bine v-am găsit la un nou episod. Bun. Astăzi vreau să fac un vlog special pentru că o fată mi-a spus că de câte ori fac videoclipuri să îi le trimit. Bineînțeles că o să îi le trimit, de aceea m-am gândit să fac astăzi un videoclip în care vă spun ce prostie am făcut eu în viața mea. Bun. Prima prostie. Cea mai recentă de ieri e că am plecat de nebună cu bicicleta până la primărie și m-a certat bunica mea. Am înțeles că bunica mea n-are toate rotițele la cap și mami a spus atâta timp cât e dragă n-am nimic împotrivă. Și bine, măcar e bine. Dar mai fi, a doua prostie a fost că m-am amestecat gel de duș cu toate șampoanele, gel de duș cu șampon și am pus slime, dar nu ai. Și a treia prostie, cea mai mare, dar nu ultima, așa, că la birou, la mine aici, am pus ulei, am ficat cu amidon de porumb, am ficat cu ojă, într-un pahar, cu cum îi zice, spumă de ras, am făcut totul praf, era totul colorat pe acolo, totul puțea. Încercam să ascund, dar nu puteam. Și da. Și mai ales cu școala am miliarde de probleme, norocul meu că sunt în vacanță. Că eu mințeam mereu când făceam, că mi-am uitat în caietele acasă. Deci foarte, foarte rare ori erau adevărate. Eu mințeam pentru că nu făcusem tema. Mi-era lene să o fac, dar acum trec între patra și putea de primul 2 să ajung la mențiune sau primul 3, ce mai e grav. Așa. Și nu făceam temele și de extrem de rare ori dădeam caiet învățătoare ca să vadă că n-am scris sau scriam ce vroiam și ce mi plăcea sau ce mi era lene sau nu știam. Așa le lăsam pentru mine, ziceam că le fac, dar n-aveam chef și zicea acolo tema incompletă și cred că am mai mult de 5 suficienturi în catalog. Mă joc. Și am primit insuficienturi și bineînțeles că media mea a fost încheiată cu 2 și am luat premiul 2. Acum pot să pun pe pauză videoclipul ca să-mi iau alea, să-mi iau diplomele, pentru că sunt sigură că nu va vrea să le privească, pentru că este ceva foarte, foarte plictisitor să citești diplomele, mă rog. Bun. Și sper să vă apară în colțul i-ului, puțin, de aici, pe sus, pe undeva, nu știu exact, s-ar putea să vă apară canalul O Nebună cu Pisici. Vă rog să vă abonați la ea pentru că ea face niște videoclipuri foarte, foarte comice, drăgălașe, testează dulciuri, mai ales din Japonia. Unele dulciuri mai vin și din China. Aia foarte mult filmează legătură cu Japonia. Nu știu de ce. Nu știu de ce sunt așa răgușită. Nu vreau să vă ofensez urechile. Așa că o să vorbesc mai tare. Chiar dacă este inutil. Am vrut în al doilea episod de astăzi, vreau să apar diferit, dar cu haina nu vreau pentru că este o haină foarte drăguță. Așa. Bun, și încă o prostie uriașă. Când aveam 5 ani, am vărsat apă peste calculatorul surorii mele și s-a dus, s-a stricat
Bineînțeles că bătaia Waterloo n-am mai luat niciodată, cu toate că am meritat-o, recunosc că unele bătăi le mai merit. Și greșelile mele de vorbire le am foarte, foarte puțin pentru că eu de regulă vorbesc corect. Da, și în loc să zic mi-am făcut tema, i-am zis mi-am făcut tepa. și în loc să zic I love you, am zis I kill you, adică de umor în engleză. Am zis fără să vreau și multe greșeli, eu când mă grăbesc fac multe greșeli, dar e bine că, adică nu există un perfect, cred că toți româniacii știu vorba asta, că nu există un perfect. Și nu știu câta prostie foarte mare este că am dat cu de tartan pe geam ca să curăț răhăței de pasăre care era pe geamul tati până să vină. În momentul ăsta tati este la servici, la fel și mami, iar eu am rămas cu bunica mea. Și dacă să scap de sclipici, mai era și sclipici pe pervalul geamului acolo, am dat iar cu de tractat și aproape că m-am captat de piedra. Deci mami i-a țipat la mine, nu mi-a făcut nimic rău. Surprinzător. Da, și vreau să vă spun ceva, era că eu nu țin cont de vorba asta, părinții că vă spun să învățați, nu din ură sau că n-au chef de voi sau că vă spun ceva sau din alte motive, nu pentru că ei vor să ajungeți mari, vor să ajungeți frumos, să ajungeți renumiți dintr-un anumit domeniu. De exemplu, nu știu, să dăm un nume de fată. Ioana mea a ajuns mare cântăreață în toată Europa, inclusiv Spania, adică toate țările din Europa. Și vă spun să citiți, mai ales mulți părinți au copii cu dizabilități privind cititul. Așa, cred că înțelegeți ce am vrut să spun, dacă nu ați înțeles, vă spun în comentarii ce am spus, dacă e că nu înțeles. Și de fapt nu știu de ce fac asta, așa îmi pasă. Mă rog, așa, și cum vă spun să vă pieptănați, în cazul meu, mamele la fete, cu toate că mi-e lene să mă pieptăn, când mai merg la școală sau în locuri importante, e chin cu ăla pieptănatul și de la școală. Da, mă uit la fetițele Powerpuff. Să studieze. Unde-i dracu? Spa ceva. Mai bine. Au. Așa. Și accidente vestimentare. Le-am pus la un tricou gen ca ăsta. Așa. O fustă complet neagră. Deci era groaznică. Cred că merge cu ținuta asta, e albă. Și cu chestia asta, dar e neagră. Asta e negru mai deschisă. Era complet neagră, fără niciun motiv. Ea era pur și simplu simplă. Era sinistră. Mai ales că eu port această bluză pe care o port în momentul ăsta datorită decolteului. Pentru că îmi place foarte, foarte tare decolteul. Și
de ce o pot, pentru că și textura îmi place, modelele, dar culorile nu. Îmi plac modelele mai gonice, așa. Și da, aș putea de genul. Dar știți ce piesă vestimentară îmi place mie cel mai tare? Da, ați auzit bine tricourile de genul, dar nu îmi plac fustițele, absolut deloc. Fustițele nu, pentru că sunt scurte și pot să sar dintr-o sfântenie dintr-un copac ca să-mi vadă toată lumea regeria intimă. Chestia asta mă face să roșesc. Bun, ca atât că este de astăzi, români maniaci, noi ne vedem în vlogurile, nu știu să vă spun ora și ziua, dar o să fac mult mai multe vloguri pentru că sunt în vacanță, atunci când sunt în vacanță, sâmbătă, duminică, weekend, mare sau mic, filmez foarte, foarte des și cu atât că este de astăzi, în următorul episod. Pa!